Hey tuturor, eu sunt Alex și bine v-am găsit la un episod de GTA 5. De data aceasta nu jucăm online, ci jucăm pe single player și facem noi următoarea chestie. Apăsăm pe M și intrăm aici la director mode. Este un, nu știu, cum ar fi noi admin într-un fel. Și ne putem noi distra, să facem fel de nebunii, nu știu. Deci putem să ne oh my... What? De ce am ales ăsta? Ok, nu contează. Vrem să schimbăm oricum. Stați așa că am dat microfonul mai încet. Gata. Și a venit. Deci să ne la asta și... Serios, ați văzut de la o parte. Bun. Și ce avem noi aici? Dăm pe settings. Invincibility on. Dăm apply. Și uitați-vă voi ce avem noi aici. Da, țipă, pentru că ducem. Și avem aici totul băieți, totul pentru voi. Și uitați-vă. Vedeți? Minigunul. Perfect. Și putem de asemenea să spawnăm mașini. Da, ați auzit bine. Garage. XF. Și mi se pare că vă dă și tunată când o spawnați. Aba nu. Ca un fel de mod ăsta. Sau cred că este tunată înăuntru. Da. Aici e apă. M-am oprit la limită. Deci nu știu mașinile. Dar asta știu că este tancul, băieți. Și uitați-vă, avem tancurile. Tancolina. Bam. Bam. Hello. Boom. Idiot. Boom. Ce vrem? Șmechere. Un stâlp în noi aparent. Da, bă! Marș bă acasă. Așa. Ce vrem, mă? Și așa acum... Nu, dacă mai merge mașina aia. Bam! Aici ce urle pocește. De ea jos cu voi. Da, și restul lo sento se respiri. Nu-mi pasă. Hai să vedem dacă e tot ok, tot este ok. Bam. Oh my goodness. Hello. Da, mă. Hai, mă. LOL. Boom. Și mi-ar place să am o dubă. Mulțumesc. Uite bă, ia uite bă!
Și mergem la... ăștia la... Cum îi cheamă pe ăștia? Nu știu. La Merryweather, așa. Vreme căsătorită sau ceva gen. Cum merge mașina aia, lol. Chiar vreau să iau. Uitați-mă mașina asta. Ia uitați mașina rampă, versiunea a doua. Îl aud. Ce mai trageți în mine? De ce nu mai am atât? Lol, bă. Nu vine să cred. Mașina rampă, versiunea a doua. Ia. Putem să facem ceva cu ea? Oh my god. Ne mai trebuie un pic tancul. Să mai dormi timp. Dar mă mir cum poate să reziste. Bă, vedeți? Intră într-un fel. Intră sub el, dar nu de tot. Să spawnăm noi în tank. Spawnăm noi în tank acum. Da, noi în care să ținem un tank. E ceva perfect normal. Sper să nu se fie... A, așa. Vedem aici mașinuța noastră de poliție, o să tortim și în spate. Pentru că de ce nu? Oh my god, cum alergă ăsta, zice că e turbat. Alergă stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. What the fuck? Băi, vorbesc serios. Ia. Ia stai mă să tortesc pe tine. Întortește mie mașina de poliție. Gata, mă. Ce mașină de poliție șmecheră! Uai! Uai, de ce nu mai merge? Ce m-am înnoit-o? Nu-ți convine că e prea nou-nouță? Sau cum? Nu te prea înțeleg. Ia, cărcăm pe toată. Oh my god. Oh my god. Ce asta? Ia. Hai mă. Ui. De ce nu merge, mă? Am mergi. What? Yeah. LOL. Putem face asta cu toate mașinile. Mamă. A luat foc. Fugi. Mamă, chiar și cu tirul. Nu, nu, nu! Hai, mergi. Hai, mă, că tancul merge, mă. Tancul merge și pe sub apă, ce vorbești. Cred că cam atât a fost, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!